Bună tuturor, sunt Sephora's Vlog și astăzi o să ne jucăm câteva meciuri de Brawl Stars. Astăzi mi-au picat El primo! și cu Showtime! și cu Edgar mi-au picat astăzi. Și astăzi o să ne jucăm El Primo, Edgar și cu Melody. Brings melody. Prima oară, hai să vedem cine, dacă avem un cadou pe aici. Nu avem, așa că primul meci să fie cu El Primo. For pain and for glory! Hai să vedem cine a picat. Fight! Cu de El Primo și cu... Ok. Vámonos! Showtime! Deja am dat primul gol. El primo! Showtime! The show must go on! Și s-a terminat meciul. Victory! S-a terminat meciul. Pentru că... Hai să mai dăm încă un meci cu El Primo. Chiar îmi place. Hai să vedem ce avem. Ok, și 100 de bănuți. Buenas noches! Mai dăm încă un meci de Brawl Stars cu El Primo. El primo is here! Tricolor, no hay gloria! Chiar de acum îmi dau eu. Go! Bam! Face of fury! Victory! Gata meciul. Chiar foarte ușor. Acum o să dăm un Rare! meci Rare! El primo! cu Gonna rise to the top. Watch my enemies drop. Pice foarte mult Kit. Mi-o doresc pe Kit din tot sufletul meu. Haideți să ne picăm. Don't miss the show. Am dat deja primul de ăsta. 가보자고. Și s-a terminat meciul. Deci... S-a terminat meciul. Gonna Mai dăm rise to the încă top. un Watch my enemies drop. Melody. Așa. Am jucat înainte foarte mult. Aveam odată, cred că toți brawlerii. Dar pentru Mic check. câteva luni m-am lăsat. Câteva luni Concert ever. că nu mai aveam cu cine să mă joc, nu aveam canalul de YouTube. Și am decis să-mi fac un canal de YouTube, să fac cu gaming, cu daily vlog-uri, ce fac eu? Drama alert. Hai dăm Ok! primul gol. Dai meci, de Băi, de cealaltă la ninja! E... Gonna rise to the top. Watch my enemies drop. 미쳤어? Așa.
avem primul meci, Don't miss the gol. show. Hey, alert! Și acum să terminăm iar meciul. Victory! Foarte tare. I-am mers decât o dată, nu? Da, decât o dată. Plângeți, crai! Woo! I just slayed. Plângeți, meritați să plângeți. Haideți încercat. Uitați un pic. Ok. Acum dăm un match cu... Am dat cu Edgar? Back on N-am the dat cu grind. Edgar. Hai să dăm match și cu Edgar. Și scrieți în comentarii dacă vreți să facem și cu Stumble Guys. Sau cu Standoff 2. Nu știu, vedem. Can't believe I have to do this. Don't be salty. Am dat primul gol. Boring. Great. Now everyone hates me. Wow, hardcore. Unde e mingea? Luați mingea, așa, bravo. Și s-a terminat. S-a terminat meciul atât de repede. Deci, plângeți. Croi. I low-key want to win this game. Mai dăm încă un meci cu Edgar. Play again. Așa. YOLO! Woo! Leave me alone! Așa, avem primul gol. Back on the grind. Și s-a terminat din nou meciul. Victory! Ce l-am zis? M-am jucat și foarte mult Brawl Stars când eram mică. Great. Now everyone hates me. Și știu să mă joc foarte bine acum. I could do this if I wanted to. Ok, hai să dăm El primo! Melodious! Are you ready to rock? pentru că ăla am dat prea mult aici. N-avem nimic. Acum o să dăm cu ăsta nu o să mai mă joc, că știți cum joacă și mă și enervează că nu dă bine așa. Facem cu Nita un match. Cu Shelly nu mai dăm, că știe toată lumea cum joacă Shelly. Back on the grind. Da, ce v-am zis că o să mor. O să mor. Așa. Bine, o să murim. Back on the grind. Defeat! Deci e primul meci care am pierdut. Nu e bine. Nu mai dăm niciun meci. Cam aici s-a încheiat videoul. Nu uitați un like, un share și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Pa!